Pe peretele ăla. Rec. Și invers după aia. Rec. Păi ne întoarcem, nu luăm... Păi ne întoarcem și mergem încolo. Hai, ce casă? Bă, filmează, hai să mergem. Da cui? Auzi, după aia ne arăți pe cealaltă și continuăm. Haide, du-te primul, tu, go! Du-te tu, mă! Păi eu stau să filmez lumea. Păi și infinity, ce faci? Hai și voi, hai și tu. Păi stau să filmez lumea, de-aia stau mai în spate. Hai spre. Hai ăștia. Așa, și ridică-te, prinde-te. Asta e. Hai încolo. Coborâm pe stradă, hai pe stradă. Dă mie. Dă mâna. Dă mâna. Bă, mă, nu mă trage. Dă-i pe poartă atunci. Te tragi cu o mână de mine, nu mă tragi pe mine, te tragi de mine cu o mână și mâna o pui sus aia la altă. Trebuie să te învăț cum să te tragi de oameni. Dă-i pe poartă. Ce faci pe poartă? Lasă că nu poate să dea altfel. Nu poate să dea altfel. Mai spus și traseul pe partea aia la altă și în spate de aici. E bine? De aici? Da, ne vine de așa de... Haide. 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 Pe partea aia, sub film. Haide. Primul pe micro, pe tot. Să văd dacă vă simți după ce sare asta. Nu mă, să mă calcă mașina. Bine. Mașina. Hai, bagă. Eu cu camera. Aici vă las că eu nu pot să dau volul ăsta, deci... Mă, bine. Sper că așa.
Da. Hai mă, hai mă, hai mă. De data asta nu să stăm. La ce stăm? Da, hai să mergem mai repede. Când mă apropii de obstacol, atunci... Cum? Precizie! Uite, vezi, ziceam să văd pușcărirea ligii de acolo. Bă, se lucrează aici. Și eu loc. Vezi? Bine, hai. Ce-i asta? Asta vezi că nu prea ține, uite cât de... Rastă ca pe tine. Ei, atâta tot. Ce? Are crăpătura aia. Aici mă, pe gard? Mai bine pe acolo că e mai interesant. Păi da, ideea e să fie continuat așa. A, nu, că e prea grea. Așa. Hai split, hai split, hai split. Ia, stai un pic. Ca idee. Spilcă! Zi!